Ana! But you'll always be my baby, no matter where you are. You'll always be my baby, forever in my heart. 16, first car, 21 and there's a broken heart. High heels, strong will, in my eyes I see a young child still. If you're a woman on your own. Ia uite de la cine are Ana silueta asta. Ana, hai te rog pe podium să te vezi, să te vezi așa din cap până în picioare. Da. Cum e, doamnă? Foarte frumoasă. Foarte frumoasă? Da. E cum... Și totdeauna am avut încredere în alegerile Da? ei. Da. Și e cum v-ați imaginat-o? Sau ea dacă nu-și imagina cum? Da, e cum am imaginat-o eu, dar tot îi arătam în vitrină. Uite-te tu la rochie de mireasă. Uite. Și ea nu? Nu tu, mamă, că nu m-am mărit. Cum nu te măriți, măi, Ana, măi? Am spus că nu mă voi căsători. Nu știu de ce. Și uite-te acum, uite-te la acum, tine. Uite-te bine din cap până în picioare. Da. Ei, a spus că nu se căsătorește până nu găsește băiatul potrivit. Și a trebuit. Și uitați cum ne-a așezat, exact, cum ne-a așezat pe noi viața în același loc. Nu, acum 2 ani. Ai prins buchetul. Da. Aia e, de la buchetul ăla. Sigur. Hai să vă așezați acolo, așează-te, te rog, lângă mama. Așa, ușurel, ușurel. Cum, te simți bine, rochiță? Da. Da? E Da. comodă? E foarte comodă. E croită pentru mine. Puteți să vă strângeți, să vă îmbrățișați. Oh. Aolea. Stă bine. E trămbui. Ai emoții. Nu gata. Fac eu mai Să știi că și melodia asta are o semnificație aparte și poate când o să ieșiți, o să o cauți și o să o asculți. Este dedicația unui tată pentru fetița lui. Asta pentru că știu că în ciuda a tot ce a fost între tine și tata e aici și mai e și aici. acolo. Da. You'll always be my baby. Întotdeauna vei fi fetița mea. Adună-te. Ești cea mai curajoasă din tot familia. Serios? Ea e? Da, ea e cea mai curajoasă din tot familia noastră, din toată familia noastră. E. Dar nu recunoaște. Da, chiar pe bune. Și dintre copii e cea mai... Mama își laudă puiul. Toate mamele își laudă puiul. Dar uite, acum că am auzit-o pe doamna spunând lucrurile astea, mă gândeam că toți sunteți foarte curajoși.